Salutarea mea, numele meu este Rau și facem un episod nou de un joc nou. O să fac de acum până doar serie cu acest joc. E un joc cam ăsta e să văd cum e jocul, dacă e potrivit. Nu am mulți soldați, decât 107 de soldați. Am vrut să atac castelul acesta, dar nu știu ce să zic. Prima oară să și recrut de la el. Adică, na, o să iau de la el și după aia... Uitați acolo jos, nu? Banii... Event... Cam sabia. Deci să ne jucăm. I-am 107 sau nu știu câți acum, cred că mai crescut. Versus 48 de soldați, pentru că nu are mult, dar are și de cheia să mașină de aia care distrugă poarta și nu până de nu cred că se distrugă. Na, nu se distrugă deja nu ce să versus 2. Mai doi oameni. De 47 de oameni versus 2 oameni. Uite cât sunt aici și cât sunt acolo. Uitați cât sunt acolo. Uitați cât sunt acolo și vin. Uitați cât sunt oameni.
Da, oameni, sunt aici și nu pot să facă. Uitați copiii ăștia. Cum cade și ăla pe capul meu. Trageți-mă, nu! Uite și ăsta ce mai puternic. Uitați. Dintre toți ăștia de aici care am eu. Dar cel mai puternic din joc e eu ăla ca să zic. Cred că eu am. Cred că da, o să am grandit totul, adică o să avem 0 soldați, o să ne recrutăm. Bine, dacă te joci cu player, nu o să se întâmple așa. Hai pe very hard, nu, așa o să-mi dau puțin. Pe loc. Hai pe hai pe med. Next, nu mai dăm acțiune. Nu mai dăm. Recruit soldiers. Ce dracu de dracu? Ce? Ăsta. În armură de asta. Ok. Dar nu. Și ca să fim oameni. Da, s-a făcut. Asta nu pe arbi.
sau ceva plus. Tot costul ăsta. Nu am bani. Ce ziceți dacă fac asta? Dacă menu, dacă exit. Dacă intru din nou și dau pe difficulty și mi-au un cal, ce a zis bă? Ar fi fain. Ați vrea un cal sau un arc, poate, și mai ceva. Nu bun. Deci, să mergem asta că toate e de încredere. Mortă. Bine, o să încheiem aici episodul. Bine, eu am fost Lau și dacă mai vreți să lăsați like, vă rog, eu să vreți că e șmecher jocul pentru mine și pentru voi, cred, dacă vreți. Ok, eu am fost Lau, pa, pa.